Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Am văzut și vedem cum vrea Rusia să rezolve problema ucraineană și mai precis cum vrea să obțină niște teritorii în zona Donetskului, în regiunea Donetsk, niște teritorii fără a duce un război, fără a avea pierderi și cum vrea să-l păcălească Putin pe Donald Trump, pentru a pune presiune pe Ucraina și pe Europa ca Ucraina să fie de acord cu aceste concesii teritoriale în schimbul unei păci și unui armistițiu, zic eu, și nu doar eu, ci și mulți analiști, între care analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Deci zicem noi că această pace, acest armistițiu ar fi una temporară și în favoarea Rusiei, pentru că Rusia ar putea să atace și să desfășoare trupe mult mai multe apoi în celelalte regiuni, în Kharkiv, în Zaporozhye, în Herson, și astfel Rusia ar fi câștigătoare, Ucraina ar fi strangulată, clar, în acest război, și cu sprijinul Statelor Unite ale Americii, care, apropo, o să vă las imediat în acest material un reminder a ceea ce spune fostul președinte american Bill Clinton, în timpul căruia s-a semnat acel memorandum de la Budapesta prin care Ucraina ceda arsenalul nuclear în schimbul garanțiilor de securitate, inclusiv din partea Rusiei, Marii Britanii și a Statelor Unite ale Americii. Așa că, oameni buni, ceea ce se întâmplă acum sunt niște jocuri de culise în speranța lui Putin, în primul rând, de a obține o nouă Yalta 2 din partea lui Donald Trump. Vedeți că liderii europeni nici nu mai contează, sunt scoși din schemă. De ce? Pentru că Putin vrea să arate că pentru el Europa nu există ca forță militară și negociază direct cu cea mai mare forță a lumii militară, cu Statele Unite ale Americii. Deci acest joc este foarte, foarte periculos și eu cred că Statele Unite ale Americii, dacă vor ceda prin acest Donald Trump, dacă vor ceda Rusiei, vor intra nu doar în istorie ca un președinte slab și un stat slab, un stat în colaps al leadership-ului, pentru că Statele Unite ale Americii se bazează foarte, foarte mult pe imaginea de lider al lumii libere și dacă această imagine de lider al lumii libere și de protector al lumii libere va dispărea, atunci și Statele Unite ca principal lider și ca lider din ăsta de urmat de către lumea liberă, se va evapora toată această brumă de încredere pe care o mai au încă Statele Unite. Așa că materialul de astăzi va fi un material mai lung și vom încerca să analizăm atât ceea ce vrea să facă Donald Trump și vor să facă Statele Unite să obțină o pace cât mai rapid, cât și ceea ce spun ucrainenii că nu vor ceda nicio palmă de pământ. Dacă vă mai aduceți aminte de acea melodie, nu vom ceda o palmă de pământ, inclusiv o melodie românească, din pământul cel sfânt, da? Deci ucrainenii nu vor să cedeze așa, să le dea pur și simplu rușilor teritorii gratis, pentru că apoi să se îndrepte acești ruși și spre alte teritorii. Pentru că, așa cum știm, ucrainenii rezistă destul de bine de 3 ani jumate, chiar dacă rușii avansează câte 10, 15, 20 de kilometri pe zi, acest lucru este foarte, foarte vizibil că provoacă pierderi și foarte mari mașinării de război rusești și macină economia rusă, așa că Donald Trump ar deveni Krasnov cu acte în regulă dacă ar fi semnatarul unei astfel de înțelegeri, un fel de Yalta 2, pentru că Uniunea Europeană, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, și Ucraina
au trimis deja niște semnale foarte clare Statelor Unite ale Americii prin vicepreședintele J.D. Vance, pentru că s-au întâlnit cu J.D. Vance, prin care spun clar că nu vor să cedeze teritorii la masa de negocieri, la masa verde, pentru că acest lucru, după ce au cedat odată, ar ceda a doua oară, cu siguranță spune Volodymyr Zelensky că s-ar întâmpla și a treia oară. Dar să nu mai lungim pe această introducere, să trecem la subiectele cele mai importante ale analizei 1264 a războiului din Ucraina. Liderii europeni îl îndeamnă pe Trump să apere interesele Ucrainei în timpul discuțiilor sale cu Putin. Zelensky și Yermak au vorbit despre întâlnirea consilierilor din Marea Britanie. Argumentele sunt auzite, pericolele sunt luate în considerare. Institutul pentru Studiul Războiului trage un semnal de alarmă care spune retragerea trupelor ucrainene din regiunea Donetsk va permite Rusiei să avanseze asupra celorlaltor regiuni, Harkov și Dnepropetrovsk. Zelensky spune nu vom oferi Rusiei o a doua încercare de a diviza Ucraina, pentru că acolo unde există o a doua, va exista și a treia. O veste bună, o veste care ne îmbucură, rafinăria de petrol rusească din Saratov a fost atacată cu drone ucrainene, incendii de amploare au făcut ravagii și fac în continuare ravagii. De asemenea, ne îndreptăm atenția spre analiza celor de la Kyiv Independent în legătură cu faptul că aceștia spun că Putin va cere Ucrainei să cedeze noi teritorii în cadrul planului de pace din Alaska, SUA, și Statele Unite ale Americii vor fi probabil de acord cu acest lucru periculos, pe care, bineînțeles, Kievul îl va respinge. Viitorul Ucrainei nu poate fi decis fără ucraineni. Reacția liderilor Uniunii Europene la propunerea de încetare a focului a Rusiei înainte de întâlnirea Trump-Putin. Și, bineînțeles, Zelensky spune din nou că ucrainenii nu își vor oferi pământul cadou. Zelensky respinge ideea concesiilor teritoriale pentru a pune capăt războiului Rusiei. Liderii europeni îl îndeamnă pe Donald Trump să apere interesele Ucrainei în timpul discuțiilor sale care vor avea loc cu Putin. Aceștia au cerut președintelui american să negocieze cu liderul rus Vladimir Putin pentru a pune capăt războiului din Ucraina, doar cu condiția unui armistițiu și a unor garanții de protejare a intereselor vitale de securitate ale Ucrainei și Europei. Declarația comună a președintelui francez Emmanuel Macron, a prim-ministrului italian Giorgio Meloni, a cancelarului german Friedrich Merz, a prim-ministrului polonez Donald Tusk, a prim-ministrului britanic Keir Starmer, a președintei Comisiei Europene Ursula von der Leyen și a președintelui finlandez Alexander Stubb. În declarația lor, liderii europeni au salutat eforturile lui Trump de a realiza pacea în Ucraina, dar au subliniat că o soluționare diplomatică trebuie să aibă loc doar în condiții care garantează protejarea intereselor cheie de securitate ale Ucrainei și Europei, inclusiv furnizarea unor garanții credibile și eficiente care să permită Kievului să-și apere eficient suveranitatea și integritatea teritorială. Aceștia au subliniat că negocierile semnificative pot avea loc doar în condițiile unui armistițiu sau ale unei reduceri semnificative a intensității ostilităților. Liderii europeni și-au reafirmat disponibilitatea de a sprijini procesul de pace prin mijloace diplomatice, continuând în același timp să acorde asistență militară și financiară semnificativă Ucrainei și menținând presiunea sancțiunilor asupra Rusiei. Aceștia au subliniat că drumul către pace nu poate fi stabilit fără participarea Ucrainei și fără ca frontierele recunoscute la nivel internațional, care nu ar trebui niciodată să fie modificate prin forță, să nu aibă loc. Reiterăm faptul că invazia neprovocată și ilegală a Ucrainei de către Rusia reprezintă o încălcare gravă a Cartei ONU, a actului final de la Helsinki, a memorandumului de la Budapesta și a unei serii de angajamente ulterioare asumate de Rusia. Hai să vedem despre ce memorandum de pace de la Budapesta este vorba. Nuclear weapons and laying the groundwork
for an era of peace with your neighbors. And thanks to your vision and that of Ukrainian parliament, you are removing the threat of nuclear weapons and laying the groundwork for an era of peace with your neighbors. I salute the courage you have shown. America will stand with you to support your independence. America va rămâne alături de Ucraina pentru a vă păstra independența, We are bound together. integritatea teritorială We are bound together by a dedication to territorial integrity and your reforms. și reformele pe care trebuie să le faceți. Da? Acest lucru se întâmpla în 1994, în data de 23 noiembrie. Da? Aici vedem We are bound together by a dedication to peace and a devotion to freedom. suntem legați de dedicație a păcii și de libertate, visul, năzuința către libertate. Asta spunea și se angaja Statele Unite ale Americii prin Bill Clinton, fostul președinte. Așa că, oameni buni, trebuie spuse lucrurile acestea pentru că nu putem lăsa o Rusie tot mai flămândă de teritorii să-și facă de cap în Europa. Subliniem angajamentul nostru neclintit față de suveranitatea, independența și integritatea teritorială a Ucrainei. Exact ce se spunea și se scriau în acel memorandum de la Budapesta acum mai bine de 30 de ani. Da? Rămânem ferm în spatele Ucrainei, suntem uniți ca europeni și hotărâți să ne promovăm împreună interesele și vom continua să colaborăm îndeaproape cu președintele Trump și Statele Unite, precum și cu președintele Zelensky și poporul ucrainean, pentru pacea din Ucraina, care va proteja interesele noastre vitale de securitate. Foarte corect spus. Zelensky și Yermak au vorbit despre întâlnirea consilierilor din Marea Britanie, argumentele sunt auzite, pericolele sunt luate în considerare. Zelensky a anunțat detalii despre întâlnirea din Regatul Unit a reprezentanților Statelor Unite ale Americii, Ucrainei și statelor europene la nivel de consilieri pe probleme de securitate națională. A existat deja un raport al echipei noastre din Marea Britanie, Andrei Yermak. Au avut loc negocieri între reprezentanții securității SUA și Europa, Ucraina, SUA, vicepreședintele Vance, Marea Britanie, Franța, Germania, Italia, Finlanda, Polonia. Întâlnirea a fost constructivă, toate semnalele noastre au fost transmise, argumentele noastre au fost auzite, pericolele au fost luate în considerare. O să vedem cum au fost luate aceste pericole în considerare de către Donald Trump. Calea către pace pentru Ucraina trebuie să fie determinată împreună și numai împreună cu Ucraina, iar acest lucru este fundamental. Este important ca abordările comune, viziunea comună să funcționeze pentru o pace reală. O poziție consolidată de încetarea focului, sfârșitul ocupației, sfârșitul războiului. Zelensky a mai spus în discursul său că contactele cu partea americană privind eforturile de a pune capăt războiului continuă aproape non-stop la diferite niveluri și nu facem acest lucru public, nu facem toate aceste lucruri publice. Ulterior, șeful biroului prezidențial ucrainean, Andrei Yermak, a relatat că el, împreună cu secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare Rustem Umerov, a participat la întâlniri cu consilieri europeni pe problemele de securitate, ministrul britanic de externe și vicepreședintele american. Pozițiile au fost clare, o pace sigură și pe termen lung este posibilă doar cu Ucraina la masa negocierilor, cu respectarea suveranității ucrainene și fără recunoașterea ocupației. Un armistițiu este necesar, linia frontului nu este o frontieră. Partenerii noștri ne susțin nu doar cu vorbe, asistența va continua pe plan militar, financiar și al sancțiunilor până când agresiunea va înceta, a menționat Yermak. De asemenea, acesta a mulțumit vicepreședintele american J.D. Vance pentru că s-a angajat în discuții comune, a respectat toate punctele de vedere și a lucrat pentru o pace durabilă. Yermak a publicat și fotografii de la întâlniri. Institutul pentru Studiul Războiului spune, avertizează, retragerea trupelor ucrainene din regiunea Donetsk va permite Rusiei să avanseze asupra regiunilor Kharkiv și Dnipropetrovsk.
Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului subliniază că dacă trupele ucrainene se vor retrage din întreaga regiune Donetsk, în cadrul acordurilor cu Federația Rusă, rușii vor prelua controlul asupra centurii de fortărețe, la care s-a lucrat din greu de către ucraineni, principala linie defensivă fortificată din regiunea Donetsk din 2014 și vor avea poziții mai avantajoase pentru ofensivă asupra regiunilor Harkiv și Dnepropetrovsk în cazul unei reluări a ostilităților. Analiștii consideră că predarea restului regiunii Donetsk ca o condiție prealabilă pentru un armistițiu fără angajamentul de a obține o soluționare finală a păcii ar oferi forțelor ruse o oportunitate extrem de bună de a relua atacurile în condiții mult mai favorabile, evitând o luptă lungă și sângeroasă pentru teritoriu. Acceptarea unei astfel de cereri ar obliga Ucraina să abandoneze centura de fortărețe, principala linie defensivă fortificată din regiunea Donetsk din 2014, fără nicio garanție că luptele nu vor fi reluate. Se observă că centura de fortărețe lungă de 50 de kilometri a servit drept principal obstacol în calea ambițiilor teritoriale ale Kremlinului în Ucraina în ultimii 11 ani. Aceasta este formată din 4 orașe mari și mai multe orașe și sate care se întind de la nord la sud, de-a lungul autostrăzii Kostiantinovka-Sloviansk. Ucraina a investit timp, bani și eforturi în ultimii 11 ani pentru a consolida centura de fortărețe și a crea o infrastructură de apărare semnificativă în jurul acestor orașe. Analiștii subliniază că rușii nu au reușit să cucerească centura de fortărețe în 3 ani jumate de război de amploare și o astfel de operațiune va dura probabil mulți ani cu pierderi semnificative de personal și resurse materiale. De aia ucrainenii nu vor să o cedeze. Și foarte, foarte bine fac și europenii au transmis de asemenea un mesaj clar către Donald Trump. Abandonarea părților din regiunea Donetsk controlate de ucraineni ar lăsa trupele ruse la granițele regiunii Donetsk, care reprezintă o linie semnificativ mai puțin apărabilă decât cea actuală. Acest lucru ar necesita construirea urgentă de către forțele ucrainene a unor fortificații defensive masive de-a lungul zonelor de frontieră din regiunea Harkiv și Dnepropetrovsk, unde terenul este nepotrivit pentru a servi drept linii defensive. Se observă că potențialele linii defensive ucrainene din zonă s-ar desfășura prin câmpuri deschise, iar obstacolele naturale, precum râurile Oskil și Seversky Donetsk, sunt prea departe spre est pentru a servi drept poziții defensive pentru forțele ucrainene. Pozițiile rusești de-a lungul zonelor de frontieră din regiunile Donetsk, Harkiv și Donetsk-Dnepropetrovsk vor oferi un punct de plecare mai avantajos pentru o viitoare ofensivă rusă în zonele învecinate din regiunile Harkiv și Dnepropetrovsk. Institutul continuă să evalueze că forțele ruse vor încălca aproape sigur orice viitor acord de încetare a focului sau de pace și vor relua agresiunea militară împotriva Ucrainei în viitor, cu excepția cazului în care un acord de pace include mecanisme credibile de monitorizare și garanții de securitate pentru Ucraina. Analiștii spun că forțele rusești vor folosi probabil pozițiile de-a lungul graniței dintre regiunile Donetsk și Harkiv, precum și viitoarele ofensive dinspre Kupiansk pentru a amenința Harkivul dacă luptele se reiau. Institutul observă că Putin își menține cererile intransigente de capitulare a Ucrainei și rămâne neinteresat de negocieri de bună credință. Kremlinul nu creează nicio condiție informațională internă necesară pentru ca poporul rus să fie de acord cu o soluționare care nu va include o victorie completă a Rusiei în Ucraina. Deci, rușii sunt vicleni și doresc doar ca să pună mâna pe această centură de fortărețe, cu care apoi de unde să lanseze atacuri asupra întregii Ucraine. De aceea, Zelensky spune: nu vom oferi Rusiei o a doua încercare de a diviza Ucraina, pentru că acolo unde există o a doua, va exista și a treia. Foarte corect. Președintele Zelensky a subliniat că Ucraina nu va oferi Rusiei aceste lucruri. În discursul de seară al președintelui, acesta spune că toată lumea vede bine tacticile lui Putin, se teme de sancțiuni și face tot posibilul să scape de ele, vrea să schimbe o pauză a războiului și a crimelor cu legalizarea ocupației
pământului nostru, pământului ucrainean, vrea să obțină pradă teritorială pentru a doua oară. I s-a permis să ia Crimea, iar acest lucru a dus la ocuparea regiunilor Donetsk și Lugansk. Nu a primit pedepse preventive atunci când a adunat un contingent la granițele noastre. Acest lucru a dus la un război de amploare și la ocuparea mai multor părți ale Ucrainei. Acum Putin vrea să fie iertat pentru acapararea sudului regiunii noastre, Herson, a Zaporojiei, a întregului teritoriu al regiunii Lugansk, al regiunii Donetsk, al Crimeei. Nu vom permite Rusiei să facă aceasta a doua încercare de a diviza Ucraina. Cunoscând Rusia, da, că Rusia și Putin sunt Rusia o țară foarte vicleană care de-a lungul istoriei s-a revărsat tot la 4-5 ani asupra vecinilor. Deci cunoscând Rusia, unde există o a doua, există și o a treia. Trebuie să încheiem războiul cu o pace demnă care se va baza pe o arhitectură de securitate clară și fiabilă. Partenerii noștri sunt gata să ne ajute în acest sens. Zelenski a subliniat că Putin încearcă să vândă oprirea deceselor la cel mai mare preț posibil. Este important ca acest lucru să nu înșele pe nimeni. Ceea ce este necesar nu este o pauză a crimelor, ci o pace reală, durabilă, nu un armistițiu mai târziu, în câteva luni, ci imediat. Președintele Trump mi-a spus acest lucru și îl susțin absolut, a declarat Zelenski. El a adăugat că Ucraina a susținut toate propunerile președintelui american Trump, începând cu februarie. Da, să trecem și la o veste bună. Rafinăria de petrol din Saratov, Rusia a fost atacată cu drone ucrainene. Incendii de amploare au făcut ravagii. În noaptea de 19 august, deci azi noapte, dronele ucrainene au atacat o rafinărie de petrol din orașul rusesc Saratov, după care a izbucnit un incendiu de amploare la instalație. Există de asemenea rapoarte despre sistemele de apărare aeriană în funcțiune și explozii în alte câteva regiuni ale Federației Ruse. Во, полетели. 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 Давай, давай, давай. Во, давай, давай. Давай. Ой, бля. ПНПЗ. Попали. Попали, бля. Ёпта. Ой, бля. Ты тебе убери фонарь. Pe canalele rusești Telegram, potrivit locuitorilor, Saratov a fost atacat masiv de drone. Fotografiile și videoclipurile publicate pe rețelele de socializare arată sunete similare cu cele ale dronelor, iar sistemele de apărare aeriană sunt vizibile. Locuitorii au raportat o explozie puternică care a provocat un incendiu de amploare pe teritoriul rafinăriei de petrol. Hai să vedem despre ce e vorba. Da, într-adevăr, se vede un incendiu și o ciupercă foarte, foarte mare de fum în aceste imagini. Și guvernatorul regiunii Saratov, Roman Bursagin, a anunțat daune la una dintre întreprinderile industriale. În plus, la Lipetsk și Voronej se raportează activități de apărare aeriană și explozii. Ministerul rus al apărării a raportat că sistemele de apărare aeriană ar fi distrus și interceptat 121 de drone ucrainene în 15 regiuni ale Rusiei. Trecem la ziua 1264 a războiului din Ucraina. Putem vedea că la data de 10 august rușii au pierdut de la începutul invaziei, peste 1.063.000 de militari, în ultimele 24 de ore 950 de militari, un tank, 4 vehicule blindate de luptă, 70 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete, iar lista cu pierderile rusești o găsiți aici în întregime. Mai spicuim puțin presa ucraineană, Kyiv Independent spune:
Putin va cere Ucrainei să cedeze noi teritorii în cadrul planului de pace din Alaska. SUA vor fi probabil de acord, Kievul îl va respinge. Deci asta ar fi foarte, foarte nasol ca Statele Unite ale Americii să își lege un astfel de viitor sumbru de o astfel de decizie pro-rusească. Viitorul Ucrainei nu poate fi decis fără ucraineni. Reacția liderilor Uniunii Europene la propunerea de încetare a focului a Rusiei înainte de întâlnirea Trump-Putin, da? Pe care v-am prezentat-o și știm foarte bine că ucrainenii nu își vor oferi pământul cadou. Rusia și Belarus încearcă să reînnoiască criza migranților din Uniunea Europeană cu ajutorul liderului militar libanez, relatează The Telegraph. Și acum trecem la hărți, pentru că ne-am lungit foarte, foarte mult, hărțile Deep State, să vedem unde au avansat rușii, dacă au avansat rușii în ultimele 2 zile. Și așa cum se poate vedea din această imagine, sudul este din fericire intact. Nu același lucru se poate spune despre zona Pokrovskului, că așa cum se poate observa, rușii au reușit să avanseze. Este vorba despre această bucată de teritoriu, o estimez eu undeva la 5-6 km pătrați, la nord de Pokrovsk. Da? Vedem că, din fericire, în zona Ceasoviar, rușii nu au mai făcut avansuri în ultimele 2 zile și de la avansul care se întâmpla chiar la începutul lunii august, așa cum se poate observa din această imagine, în ultimele 2 zile, 2, chiar 3 zile, rușii n-au mai avansat către Ceasoviar, care este un lucru foarte, foarte îmbucurător. În schimb, rușii au un avans minor înspre zona, așa cum se vede, înspre zona Liman. Rușii au avansat în această zonă, așa cum se poate observa din această imagine, aproximativ 1,5 km, maxim 2 km pătrați dacă ne raportăm la această scară de 1 km. Mergem mai departe, vedem că în zona Kupiansk, cât și în zona Vovceansk, nu au existat modificări ale fronturilor, ceea ce ne bucură foarte, foarte mult. Și nici în această zonă a regiunii Sumă, care în ultimele 2 săptămâni, așa cum se poate observa, aici vă prezint în ultimele 9 zile, rușii n-au reușit să avanseze nici măcar 1 metru pătrat, ceea ce ne bucură din nou foarte mult. Și în aceste condiții, în ultimele 2 zile, rușii au reușit un avans minor de aproximativ 8 km pătrați, așa că eu sper că la această reuniune pe care Donald Trump o va avea cu Putin la Alaska, pentru că nu sunt condițiile pentru ca Rusia să primească niște avantaje și nici momentul prielnic pentru așa ceva, având în vedere că rușii suferă pierderi foarte mari pe front, nu mai au tancuri, centura de fortărețe ucraineană rezistă destul de bine, așa cum și cei de la Institutul pentru Studiul Războiului ne afirmă. Și trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 9 august, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații, știri. Administrația Trump a descris, începând cu 6 august, presupusele cereri ale președintelui rus Vladimir Putin de a se stabili un armistițiu în Ucraina în 4 moduri diferite. Detaliile exacte ale poziției lui Putin rămân neclare. Deci este de o viclenire și de o șiretenie, dincolo de faptul că este un criminal de război, acest Vladimir Putin. Nu știu cum Statele Unite încalcă, practic, acest mandat internațional pe care cei de la tribunalul de la Haga îl au, de arestare a lui Putin, și se întâlnește, îl legitimează pe Putin, Donald Trump, întâlnindu-se cu el pe teritoriul american în Alaska. Aici vedeți toate speculațiile, nu o să intrăm în speculații, cine vrea să le citească le găsește, las link în comentarii pe site-ul Institutului pentru Studiul Războiului. Singurul element al poziției raportate a lui Putin, comun
tuturor rapoartelor, comună tuturor rapoartelor, este cererea continuă a lui Putin ca Ucraina să se retragă din zonele neocupate ale regiunii Donetsk. O concesie ucraineană majoră pentru că, așa cum v-am arătat, s-ar pierde acea salbă de fortărețe cu care Ucraina provoacă pierderi foarte mari Rusiei și macină constant armata rusească și economia rusească. Rusia, imperiul răului în general vorbind. Oficialii ucraineni și europeni ar fi prezentat o contrapropunere oficialilor americani pe 9 august, în timp ce oficialii europeni continuă să emită declarații de susținere a suveranității și integrității teritoriale a Ucrainei. Oficialii ruși salută anunțul că președintele american Donald Trump și președintele rus Vladimir Putin se vor întâlni în Alaska pe 15 august și au făcut referire la relatările rusești despre revendicările istorice ale Rusiei asupra Alaskei. Da, Ucraina își continuă campania de atacuri cu drone de lungă durată împotriva instalațiilor militare și industriale de apărare rusești. SBU, așa cum știți, a raportat ieri, 9 august, că a efectuat un atac cu drone împotriva unui depozit de drone rusești Shahed din Kyzyl, Republica Tatarstan, și că atacul cu drone a declanșat un incendiu la depozit. Nu vă mai prezint această informație pentru că v-am prezentat-o în materialul de ieri. Astăzi, de asemenea, ați văzut că rușii au rămas fără o rafinărie de petrol la Saratov, așa că lucrurile se îndreaptă în direcția bună și pentru ucraineni. Bloggerii militari ruși au susținut că Ministerul Apărării rusesc l-a înlocuit pe comandantul grupării de forțe nordice și districtul militar Leningrad, generalul colonel Alexander Lapin, cu șeful statului major al forțelor terestre ruse, generalul colonel Evgeni Nikiforov. Ne doare pe noi fix undeva în bască de această înlocuire. Vă prezint la final hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 9 august și aici aveți în această imagine regiunea Sumă, care rezistă foarte bine, Harkivul, care de asemenea rezistă foarte, foarte bine, Kupiansk, Lugansk, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!